Așa. Așa. O să... Deci, bună dimineața, dragi favoriți! Aoleu, că s-a făcut s-a perfect. Astăzi, cu Sandra și cu Emilia aici, facem mare show. Paste cu crevet, vă rog frumos. Ăsta e intro-ul. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Practic, astăzi facem cele mai nebune paste cu creveți, super mega easy, super mega simplu, nu aveți nevoie de sos de absolut nimic. Asta să prezentăm și ingredientele. Acum am unul ăsta. Le vom pregăti. Practic, aici avem marile ingrediente, super mega simplu, sare, piper, ulei de măsline, pătrunjel, usturoi unt, că e foarte important, un pic de ardei iute, ghimbir clar. Acolo sunt micuții creveții și surorile mele aici, tagliatele, viața mea, cele mai bune paste din univers. Ai mâncat toate tagliatele? Da. Și-s bune? Nu-s bune? Foarte bune, foarte minunate. Deci o rețetă super mega easy, super mega bună. Păcat că și mănâncă creveți. Eu da. Acolo da, bravo, bravo. Și chiar te judecăm, să știi. Asta este o suroră mult bună, folosim pentru ghiciți ce pastele pe care le facem astăzi. Este cuțitul și cu acesta îl vom folosi astăzi. Rusandra's vlog sau unul că nu o să mai ce. Deci, practic, acum așteptăm să se încălzească apa, să fiarbă, de fapt, după care vom pune pastele, mai întâi sare, de fapt, să nu mă judecați, după aia pastele. Bam! Hai, bam! Yeah! Nu știu exact cum se face cu astea, vă zic sincer, prima dată când vedeți cu tagliatele, ceea ce este foarte dubios. Cred că se zicea pur și simplu tagliatele. Ce? Cred că a fost să zici numai tagliatele. Măcar nu știu câte să pun. Practic, facem o cină romantică nebună de două persoane aici. Chiar puteți să furați ideea asta, vă las să la voastră să fiți aici. Oricum, tot ce facem, ca să zic așa, la ochi, pentru că habar n-am măsurile, doar că eu mereu găsesc de pe YouTube, acum nici măcar n-am YouTube-ul, că altfel să deschid pentru că habar n-am. Trebuie să fac prima dată, wow. Și eu oricum mereu găsesc de pe YouTube asta, nu se pune. Și ripul cu asta, ripul la calculeze. Așa, hai, puteți. Ce interesant, wow! O să Bună, aici avem uleiul de măsline super nebun pe care îl vom turna în tigaie după ce vom întinge tigaia puțin. Cred că pui să întingi uleiul, nu tigaia. Mai întinge un pic. Bine, dar... Să sunăm după gustul nebunul. Da, gustul Oanei nebunul. Păi nu știu cum vă place vouă. Să fac tot fel de cadre de astea drăguțe, așa. Și eu zic că pot să pui pe asta. Bun. Stop. Dar nu știi și un pic de Pardon? Un pic de mă rog.
toate. Exact așa se face. Hai, pune tot la dracu, așa, peste. Uite cât sunt, uite cât sunt. Și faci niște poze după? Și azi când avem nevoie de măsurători, am găsit tot alea avem nevoie de măsurători, că ne-a ieșit o singură poză, dar ce să facem mai facem? Oricum la tine e la bine, nu știu să faci. Și oricum nu știu să faci. Păcat că nu știe să mănânce. Mă dă să testez din nou că nu. Așa. Deci, dragi păreri, cam asta a fost. Îi mulțumim lui Sabina pentru ajutor, că a fost aici lângă noi. Wow, niște paste superbe ai făcut. Deci, sper că v-a plăcut rețeta din toată inima. O să mai facem, cred că o dată la urmă, 2-3, când ne aranjăm și când facem. Și eu, da, exact. Deci, vă mulțumesc pentru vizionarea acestui videoclip. Un bestă pentru toți favorii mei. M-a ajutat foarte mult un share, un like și un Haide, zi-mi Mi-ar când e ajuta gata, foarte zi-mi mult când e un gata. like, un share și un subscribe. Super mega mult, vă mulțumesc și un bestă pentru toți favorienii mei. Hai, ceau! Cum se oprește? Se taie, să știi. Dar pune-te un pic mai Asta e un sfârșit?